dragilor, încheting la matinala Radio România, actualități 9 și 9 minute. Avem și emoții de la 300 de da, I Will Survive, Gloria Gaynor, mulți alții în această oră. Unul dintre cele mai cunoscute modele devenite între timp și prezentatoare TV și om de afaceri de succes a dezvăluit recent câteva trucuri care pot ajuta pe oricine să arate bine în fotografiile de tip selfie. Potrivit acestea, era obligatoriu să ținem capul sus pentru a fi accentuate trăsăturile. Cea mai reușită poză e cea din semi-profil, din partea bună, firește. Gâtul ar trebui să fie liber, neacoperit de păr, mai ales dacă această zonă e una forte. Iar pentru a fi scos în evidență și mai tare și a părea mai lung, ar trebui ca fotografia să fie făcută de jos și nu de sus, așa cum procedează cei mai mulți din dorința de a părea mai slab. Vedeta în vârstă de 41 de ani are un truc exersat în lungul anilor zâmbetul ochilor. Să obține acest efect, chipul trebuie relaxat, atât sprâncenele cât și buzele, iar apoi mimica trebuie să fie cea care ar reflecta dacă toată fața fi trasă în sus de o așa. Este un selfie special, este și asta o artă, mă dore de șaptea, mă rog. Internetul este plin de idei din zona IT care îți promit că dispozitivele pe care le folosești zi de zi pot funcționa și cu ajutorul unor metode neconvenționale, însă câte dintre aceste mituri sunt adevărate. O publicație britanică a supus la test câteva dintre ele, însă, deși multe videoclipuri care circulă pe net îți arată cum să-ți încarci telefonul cu ajutorul unei banale lămâi, ideea pare a fi una falsă. Teoretic, zeama fluxului ar trebui să acționeze ca o soluție electrolitică care ar putea genera energie, însă dacă introduci capul de încărcare într-o lămâie, vei reuși doar să-l murdărești. Un alt mit spulberat este cel al cutiei de bere decupate pusă peste antena de la router. Publicația susține că această metodă nu îmbunătățește calitatea semnalului Wi-Fi, așa cum susțin mulți. Dar ce se întâmplă cu adevărat dacă ții telefonul la încărcat toată noaptea? Îi distrugi bateria sau nu? Experții arată că și acest mit este fals, pentru că smartphone-ul tău știe atunci când s-a încărcat și oprește pur și simplu alimentarea de la priză. Totuși nu e recomandat să-l ții în priză tot timpul. Dar există și o idee adevărată în ce am auzit până acum și mai vorbisem la matinal despre asta, dacă îți poți debloca portierele mașinii cu ajutorul capului. În ce privință, atenție, corpul nostru este plin de fluide care conduc electricitatea, punând telecomanda de la mașină lipită de cap. În acest fel se mărește puțin raza de acțiune a acesteia, se mărește puțin. Deci, concluzia ar fi, poți deschide mașina plasând telecomanda pe piele sau nu, fi mai aproape de mașină, tot aia este. Emoții 300 la matinal Radio România, actualități despre IT, gadgeturi de transmite, vorbim și mâine la aceeași oră. Bună dimineața! Matinal la Radio România, actualități.
Aceștia vor stabili durata concediului împreună cu managerii lor. Ideea nu este nouă, mai multe startup-uri din industria tehnologiei au adoptat în ultimii ani conceptul de concediu nelimitat din dorința de a atrage talentul și de a reține angajații buni. Acesta începe să fie preluat și de consacrate, care pot avea o contribuție importantă când vine vorba de lansarea unui curent. Potrivit unui studiu publicat anul trecut de organizația World at Work, aproximativ 2% dintre companii oferă o asemenea alternativă la concediul tradițional, iar la LinkedIn este vorba de a le oferi angajaților posibilitatea de a-și satisface mai bine nevoile personale pentru a da cei mai buni din ei. Uite, domnule, unii care gândesc sănătos. Iar anul trecut, Richard Branson de la concernul Virgin le oferă angajaților săi din Statele Unite și Marea Britanie aceeași posibilitate.